Bună ziua! Bună ziua! Poți ieși afară, nu poți! Eu sunt de ascuns! Da, mai mai ce ai spune spune repede! Repede spune, repede! Я хуею, блядь. Ну, Жень, тихо вы. Что, что, ешь афары, ешь афары. Вы что так ешь, это что? Афары, блядь, я афары, блядь, афары нахуй. Что это ешь? Все проблемы, ему грожешь здесь. Да, спуни, стройся нахуй. Это проблемы. Спуни, репдина. Да, репдина. Что репдина, репдина, что кинет. Все интервьюеры, ай, халат, я же здесь. Ам кто? Я хочу. Я не хотел задолжаться на сад. Это номер блатной, это понимаешь? Ну на нему ты требовали, это там левый дюймальный. Ладно, документ куда я документ, документ. Сбели витек в конгрессе весь на Кумене. А вы сейчас скрыли? Если ты Молдова, это все фанчамари, парад патрия, это ты, ну спать. Ты смолу, ты смолу. Шик, чире, ты смолу твоего. Шик, он мне, ты, шик, ты руперши. Шик, ты за твой, он шире, ты. Давай, смогу два документа за тебя. Тахи, тахи. Мы новые, ё-мо мы. Да вы позже кивитаты. Надо здесь собрать. Это и фаул. Надо здесь собрать. Да, здесь собрать. Ау. Тот и фаул. Ой, кто рад? Чику. У меня вот за изо друга есть. Вот и тес. Ну, халат, ты упрежь, ведро. А, только. Да не хуй. Карты машины. Ой, да не хуй, Рэд. Давай. Купили мэна. Помоги руки. Значит, там номер, номер и нет. Сыры, ПУ, сей. А шанс три, да? Ой, ну спонь с капотой. Это платье, сей. Гапа, ты ж пропадешь. Гапа, у меня же, вы где же катиня по подам дать стать куба. А что, что думаете, я бы это было? Ты же рома. Ну, что ты же рома? Только мне не знаю, я тут буду не резать. Мота тачу, блядь, мота тачу, блядь. Ну, мота. Тачу! Где ты тут? Пидарасов. Блядь, съел, ну, блядь, то, что ты не стыкнешь. Ой, чё, хуя тебя выломаешь? Ну, стрига, да мне. Да вы так и заседенел, ты не кумили, ну. А стрига в лоб, если что, где штраф? Ну, скрий, вей, ну, скрий, то, хуй, значит, ну, будет не штраф. А я в каде все равно заслышу, вей. Химеч. Най, давайте продивли. Да. А ну, машина штрафа пьет, хай. Харе, бери, ну, да, ты не будешь требовать, это хлеб, ну, прибавь, нервец, поможет эту дорогу полиции. Пати мой хиро, харе, бери, бери, пати мой хиро. Вай, упрежь, машина, пати мой хиро, харе. Bună ziua! Bună! Fere! Băi, spune la rugi, ce? Amu, dați-o sârmă! Document, dați-o document la mână! Sârmă n-au! E document e rău, dar nu știu asta! Păi asta nu știu, că mă ating, că nu știu, și nu mă rădat, documentul, documentul! Primul e, nu știu cine e, ce au de luat? Надеюсь, что
numărul de furare. 1, 2, 3, 4, 5. A, e furat la tine, da? Da. Și de unde e furat? De-am treaba mea. E cum, treaba ta? Să-mi trebuie să știu și eu de unde e furat, băi. Ne palojim. Da? Dacă așa. Uhu, băietul, du, vină cu așa. Nu, nu. E cum nu, băi? Vine mai cu așa! Dă-mă tu! Ce știu? Am o știam YouTube-a. Eu mă realiteam. Vină cu așa. Vine în coaște. Davai și acolo, hai. Vine mai în coaște. Ia uite. 2009, 2010, tu ai trecut, nu? Nu, nu. Și ce trebuie să uite ce-ai zis? Că cam o cifră de asta trebuie. Dar nu-ți mai spun eu, înțelegi? Că din noastră a fost așa. Nu scoate un număr. Gata, este moa, ia că-ți trebuie, din partea noastră. Dar tu din ei ești, tăi. Din mașină. Care mașină, bă, eu m-am privit, tu ce vrei? Să fie la mașină, n-aveai, tu trebuie să te-a treabă. Ionia, dă mă, îți dă o ziască, bă, eu nu am ziască, bă. Cine de, bă, apșă, iar, bă, nu e, bă, nu e. Vine în coaște, vine în coaște. Bă, e bără, e bără, vine în coaște, bă. Mine jos nu ne vadă nimeni, vine la mine. E, fata, pune. Nu, nu, pune aici. Aha, pe tablet, da, pune. Nu, voi pune aici, aici. Aici, aici. Nu, eu pune mai băbna, băi. Voi aici, voi, am trebuit să-ți dau ziata. Pune bătă și mici. Da, bătă. Vine cu aș, băi, ia, vine cu aș, bătă. Asta e mie, asta e mie, da. Vine, băi, cu aș. Și acolo, la. Căci, un, doi. Și ce facem cu decât motorul ăsta? Dacă nu, pune mâna pe dânsul, uite-ne trebuie, ce facem cu dânsul? Ești mișat de cineva să-ți vadă. Da? Ce facem cu dânsul? Cum ne lămurim? O l-aș tras clășat? Nu știu. Ei, nu știu. Ei, mașina e bună, pentru ce să pui acolo. Știi că când s-ar simt cu o prătică, știi că-i bietul meu. Dar nu știi ce vrea el. Bună seara. Te-ai zis, bună seara. Tu la mine vorbești? Nu, blea, la stâlp și ala. Tu, tu la mine vorbești? Eu vreau, nu știu. Nu te vreau, eu vreau. Calul ăsta tău așa, de culcană. Știi că tu ai spus. Eu lipsă că-i îndoie, vrei să... Auză, brastișcă, băi, bratan, blea, eu cu tine greșa așa. Ce, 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 dacă vrei, mă duc să-mi spune cât e leapă. Du-te, băi, leapă, ia, auzi, ia, mă da, du-te și cadă, nu-și faci buboci, băi, nu-și deși pe mine. Bă, suntem să dori, băi, stai că mă înșelăm. Auzi, suni, tu-ți mai suni? Așa, băi, dacă suni, auzi, mă, suni în cap, băi, stării tătnietru. Faci-o, da. Ce mănâncă? Poate să-ți încurci, nu? Nu, da, nu. Fine-te încurci, am ușa acum în podvală. Ia-mi să văd! Podvală, ia-mi să încurci, niște șoareci. Ia-mi să văd! Am ușa de... Tu ai fost organizat? Băi, gata, închid, că-ți-a fost organizat. Băi, tale! Băi, eu vin amuș, tu știi câți oameni vin eu, mă? Ia să-i dupi zic, câți oameni zic. Și ești mai mare ca tine și zic, băi, chiși! Băi, mai ai mă la păie, mai ai mă la păie, tine-ți patrugă, băi! Bună ziua, domn comisar, dacă ți-au oprit doi oameni. Care comisar, ei? Doi oameni. Băi, taci, băi, omule, alea! Doi oameni, s-au oprit și dacă sar la bătaie, nu spus că eu mulți bine. Gata, ai să rămâne aici. Și băi, asta nu mă tare, nu mă tare. Asta e o greță telefon. Și așa că au venit, mi-au rupt trei coase, mi-au scos o mult, eu și pot fac, eu singur îi zăși, eu și pot fac. Am o venit bun, hai. Am o venit să leag. Gata, tu închide. Mă ta și vrei, mă ta și vrei. Eu vreau să se vgine, băi. Și gine, băi, tu vezi, băi, din ploi curate, băi, dacă voi îmblați. Bieță ești la rule, vin ploi curate. Băi, gata, tu vrei să sună, mă. Așa, ia. Nu mai fă nici așa ia, băi. Ești așa nu fă, nu. Băi, am ce și vrem znarna? Nu, băi, mâna vreau domnul znarna, că ești așa nimeni domnul, băi. Ce facem cu ăsta? Dă-l în coace. Nu-ți mai dă-o nici în coace. Ce să dă, băi? Dă coace. Ce să dă? A tu, a și e tău? Foaie și e mine. Care foaie, băi? Băi, foaie alta, băi. Pe mine. E cu ăsta. Băi, foaie, băi. Taci, băi, uleacă, băi. Pe mine ta e Gheorghe? Gheorghe, Gheorghe. Se cheamă Gheorghe. Gheorghe. După tot e Gheorghe. Gheorghe. Hui, ia și vie, băi. Să-ți dă-i pe gând. Și pătrani te tot Gheorghe chiar. Tot Gheorghe. Oi, eu, blea.
asta e Gheorghe, aia e mafia. La noi din Gheorghe, Gheorghe trebuie să iei. Da? Dar cum? Și mă, tot e Gheorghe. Tot Gheorghe. Gheorghina. Gheorghina, ui! Da mă, ta și strige, Rusii, nu te gheni ori. Stai, Floreașca, vreau să te plătuiești ori. Hai, Sieclu, hai ce mă spune. Emil Coase, Emil Coase, băi băieți. Băi băieți, băi, cine cap tău, băi. La mine. Nu, bre, la tu e băiat în țăpă asta și tu la mine. Bă, tu, tu, da? Și nu tu ca eu, băi, vinești cu trenul ăsta, la o tași, la drogă. Nu spune, băi, băi, băi. Ba, băi. Asta-i treaba mea, băi. Și închipul eu, dar tu zi dai bătării capra, băi, dar am ușcă te-am luat bieta, băi, tu ca 32 de pință. 32 de pință? Da, cum ca de nas. E bani, băi. Și eu nu iei bani. Are... Cine, da, băi? Hai să-l urez cu oameni. Băi, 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 înțeleg, ai băut, ai bătaca în cald. Du-te acasă, nu-mi nici... Eu când am băut așa că... Nu nici nu-ți flamei, putea drurile, băut bușii, toate vin, putea balier, că doamna tine, băi. Mă întorc curul la tine. Nu, nici nu-ți acolo. Poate acolo mai frumos, mă rog. Curul, oriși nu înțeleg. Poate acolo mai frumos, mă rog. Ei, poate nu te-ai spălat, că cât îți trebuie, tu spune că trebuie în problema, rep. Păi, nu mă gândesc. Nu știu, ei, ce știu, cât nu s-ar fi ăsta, bă, ce? Cum ai zis? Ce mericoase? Poți pe mic să dați greși cu om așa, cu om de legi. Om de legi. Cu om de stat, băi, nu-ți căca de câine, băi. Dar poate nu știi, bine. Cum nu știi, băi? Și mai nu știu, băi, ce ești câine, băi. Poate nu-ți căca de câine, băi, zice, băi. Ai băut? Da. Ce ai băut? Ce? Cât? Whisky. Cât? Și pivă. Cât? Două bătări de pivă? Nu, mă. Trei de lichior? Și un whisky de care tu n-ai stat deja. Tu ce vei zici? Și a psi facem, tu mergi bat așa, mergi pe gard, copaci, sui, vei, și să la tine samolioturi mașină. Iisus, dar trebuie ștangă. Ce cu tău? Tu ești tanchist ca când, a? Este pocul de tău, da? Puti până ce o să arăt cum mărg cu tanul cu tine. N-am cum să mergi pe mine, tu arăt așa cum tu... Ia mergi pe linia asta dreaptă, ia mergi, ulea. Să mărg pe linia dreaptă. Și vezi că încă apă e urși. A, tu ești bat. Suflă. Auzi, mă, ta suflă, nu te întoarci cu cură, mic, n-ați te boldez. Hai să suflă. Nu te vă. Hai suflă. Suflă, bă, tu nu-mi spui nici de jai, că am ajutat de jai. Și nici o dat cadă, dar și nici să iei de jai. Băi, suflă, ți-am spus. Suflă. Și ce, și ce, ce parcă nu pe limba moldovenească, cred. Suflă, băi. Băi, nu pune mâna, băi, tu suflă. Hai, ține-o cu mâna ta, hai, ține-o cu mâna ta, dar suflă. Hai, suflă, hai. Hai. Nu, hai că aici suflă, nu-ți fac părie. Asta, pune mâna de parte. Nu mine mai psihic, nu eu am băut, dar tu ai băut. Ia te erată că n-am băut nicăi și mă faci minim un bat. Și voi, bă, 5%, bă, dar tu ești bat, ei. 5% ăsta nu ai socoate, 5 miligrame de spirit. Ia mă, cât e vetea mea? Ia ei, bubă, 8 n-au. Bă, dar tu ești bat tare, ui. Dar cum te permis tu și la volan? La volan și la volan. La mine mașina zvierii! La mine mașina zvierii zboară! Dar nu știi și volana, păi stai luri! Da, luri! La mine mașina e pe ceapă! Da, ceva! Tu înțelegi că faci gazul! Până mă deal! La genul ăsta? Oh! Ai furat-o! Ai furat-o! Nu mă spune drept! Drept? Fă-ți capul! Nu! Am furat-o, dar așa, nu știu cum!
Ai sărit gardul și-a furat. Și-a așteptat cu garda, bă. Da? Da, mă, dar nu vreau o babă să joc că nu-i gardul. Asta tu erai cu gardul. Ai luat gardul în cap cu ei, da? Ui, bă, nu, și era ceva, nu e mai nată, oglinda, acolo, bă, crasca, că n-am, n-ai un chilita. Valiuci, valiuci, ce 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 valiuci, și cu babanica, vor și nu înțelege. Vrei să mă prăjești, nu te vrei, brățe. Bă, eu am roșu, băi, mine nu mai e, iau, vezi, mine nu mai e, tăi, țin sala timp. Deci, de tele, nu mai e. Nu mai e, băi, nici tu bat mai. Ce că în bancă, băi? Ești de tu îmi spune de ieri ce o masă li. Mă trimis la spate un bon sac de clei. Și clei ăla trebuia. Să înclei ți ochi, să vezi nu bine. Să înclei limba, te rugură și ți fac. Tu-te, cum ne lămurim, a? Cum ne lămurim? Eu spun. Tu nu spune, băi, tu fă ceva. Ce vrei tu, ia spune. Eu ți-am spus, ne lămurim, mai ajuns să repori la mine. Că bă, nu știu ce fac, am așa. Uite, un ai două ieșiri, două ieșiri. Ce? Una. Și duci cu 300 de dolari, cam. Și cel mai bucuros. Nu mă. 500. Nu mă. 1000. E ghe? Și odată îmi duci pula. Da, doile ieșiri. Ei un pizdon. Gniți ca mel cu noi stări. Nu stai așa. Eu. A ta vrei mult să-ți la răcoare așa, spike ești la Miami așa, știi? Spui și oară și capul de-aia și bubierna. Ai zis că mă de-aia și oară și te faci la patra și te pui sub capul, că n-aș fi bubierna. Asta bun. Băi, hai, asta bun. Asta la răcoare, mă, dar știi unde e la răcoare? Nu, e că eu la răcoare n-am văzut, dar eu am fost la Utih. Am dat că ești mai dus odată, dar asta sub sol, știu, că unii mai răcoare. E mai răcoare. Da, și acolo știu de așa niște... E niște patrieturi, mai spune. Nu, tu pe mine nu mă ugrăjești cu dieta, tu îmi baga nici. Băi, eu nu te ugrăjești, băi, că eu nu-ți pala jenii, băi. Da. Mă rog.